Facem așa un cerc să ne vedem toți, să vă vedeți toți. 346? Da. Și 307. Tu? Voi doi sunteți primii. Rândul trecut ați venit un pic cam repede. Ok, vin mai încet. Veniți un pic mai încet, din dreptul postului 7. Ok. Încetinești, se strânge plutonul în spatele tău, 2 câte 2, așa cum sunteți acum. Și veniți toată roată, parabolică, linia dreaptă, curbă, mai încet decât ai venit rândul trecut, te rog. Voi doi, tu nu-l depășești pe el, mergeți în linie și în spatele vostru mergeți cu viteză constantă. Pot și ei să meargă cu viteză constantă, nu încercați să vă împingeți, să faceți ceva, vă stricați botul, după aia luați penalizare, nu cred că e bine. Da? Faceți un tur de formare și la sfârșitul turului de formare, cu viteză mică și constantă, intrați pe culoar. Și așteptați să se stingă semaforul. Da? Semaforul să fie aprins, becurile roșii. În momentul în care se stinge, între linia galbenă și linia de start, puteți accelera liber. Chiar din momentul ăla. Dacă nu se stinge și se aprinde un bec galben, încă un tur de formare, nedepășindu-vă, sunteți exact ca acum și mai faceți un tur de formare. Sper să nu fie cazul. Mai avem până la start 4 minute. Aproape 4 minute, da? Mergeți, vă rog, și luați-vă locurile în carte. Putem să bem apă? Succes! Nu, că trebuie să scoți carte. Hai, repede, dă-i, că avem 1 minut jumătate. Așadar, deja începe tensiunea, mergem, creștem ca și clasă, ca și vârstă, ne ducem în piloți mai experimentați. Este seria în care avem până și reprezentantul României în campionatul mondial și european. Însă l-am alături de mine pe unul dintre amicii cu care m-am cunoscut constant. Te salut, tu ești? Tudorache Tudor. Pare bine. Ne-am tot văzut, acum vreau să știu dacă ai emoții, ținând cont că totuși deja tu ai o experiență, nivelul e mare. Depinde. Uneori ai, uneori nu. De cât timp faci karting? De 4 ani, aproape. O, felicitări, deja ești experimentat. Și spre ce țintești? Eu sunt curios, ai început asta, de ce vrei, spre exemplu, karting și n-au făcut cum alții fotbal? Pentru că nu-mi place fotbal și de mic eu am fost foarte pasionat de mașini și automobilism. Bravo, felicitări! Mult succes, așadar, o cursă tensionată, bravo și ținem pumnii! Căștile le aveți legate, da? În direct din nou cu etapa a 4-a din Romanian Karting Masters. Este o duminică superbă aici la Târgu Secuiesc. Iată, toamna ne lasă să ne vedem de competiții, o vreme perfectă pentru competiții de karting. Iată, suntem cu grila formată deja la categoria Junior Rock. 10 concurenți sunt pe această grilă. Va fi din nou tensiune aici. Au fost
bătălie aprige la această categorie în etapele precedente, dar și în cele două curse care le-am avut deja la Târgu Secuiesc. În pol este Darius Baba Ioana, omul care domină campionatul la această categorie și care se îndreaptă către titlu. Marc Șipoș este în prima linie de la Savu Racing, Baba Ioana reprezintă Transcart Racing, în linia a doua Paulo Linovic și Tudor Tudurachi, apoi Octavian Cristian Costache și Andrew Denis Boricianu. Roberta Bodac, singura prezență feminină a clasei, e pe 7, alături de ea pe linia 4 este Costin Tudor Ion, apoi Mario Pârvulescu și Andrei Constantin sunt închizătorii de Pluton. Acest grup de 10 sunt niște piloți, mulți cu pretenții. Pârvulescu va fi de urmărit acolo, aruncat în urma unei penalizări la start până pe poziția 9 în manșa precedentă. De acolo este nevoit să plece și rămâne de văzut recuperarea sa. Este ultimul pe coloana din stânga, cum vedeți dumneavoastră în imagine acum. În spatele polmenului Darius Baba Ioana, acolo Paulo Linovic pune bazele unei noi curse bune cu plecare de pe 3. Să vedem Șipoș și Tudorache în prim plan și se împing unii pe alții acolo. Se dă startul acum, foarte agitat acest start. În viraj s-ar putea să fie contacte și sunt într-adevăr acolo în partea a doua a plutonului. Andrei Constantin e unul dintre ei cu Pârvulescu. Iată, acestea sunt riscurile când pleci din spate. Ultimii doi sunt deja eliminați încă din primul viraj aici la Târgu Secuiesc. Schimbare acolo pentru poziția a doua, pierde. Sipoș trece pe poziția a doua după acest start, iar Baba Ioana din nou se desprinde de Pluton și lasă pe ceilalți să se dueleze în spate. Pârvulescu nu avea nevoie de acest început de manșă după ce a făcut un weekend bun și avea timp de podium. Acesta a primit penalizare după manșa a doua și a trebuit să plece din spate, iar acum se pare, nu știu dacă s-a pus în mișcare după acel contact sau dacă a rămas acolo, însă un weekend de coșmar pentru el. Avem steaguri galbene pe acest sector, ceea ce înseamnă că piloții nu au voie să depășească până la următorul punct la care li se arată steagul verde. Da, vedem Boricianu a pierdut poziții, ultimul în grup acum. Au urcat alții în detrimentul său. Tudor Tudurachi de pe 4 a urcat până pe locul al doilea, Șipoș e pe 3, Olinovic a căzut pe poziția 4, Costin Ion a urcat în detrimentul lui Boricianu. Acolo Pârvulescu ajunge la boxe, se retrage din această cursă. Boricianu a adoptat o trasă exterioară atunci la start și s-a ferit de incidentul dintre Constantin și Pârvulescu și de aceasta a ajuns atât de în spate, dar este mai bine să se protejeze pentru că a rămas totuși în cursă și a reușit să evite acea coliziune. S-a pus în mișcare și Constantin până la urmă, îl văd rulând undeva departe, la 40 de secunde de acest grup strâns al primilor 8 ce se află în doar 3,6 secunde. Darius Baba Ioana a pus secunda liniștitoare deja în fața lui Tudor Tudurachi și de acum controlează cursa în stilul pe care l-am văzut în repetate rânduri în acest sezon 2020. Chiar vorbeam manșa trecută de Tudor Tudurachi, care a ratat startul și a avut nevoie să recupereze poziții, însă acesta afișa un rit similar cu al lui Baba Ioana. Să vedem ce va face în această manșă, pentru că deja se află pe poziția a doua și merge destul de apropiat de timpii lui Baba Ioana. Vedem dacă reușește să se apropie sau dacă în continuare Darius se va duce singur în față. Da, îmi vine greu să cred că Tudurachi are răspuns la ritmul lui Baba Ioana. Să vedem și acest tur. 53-3 pentru liderul întrecerii. Tudurachi mai lasă aproape 40 pe acest tur. Nimeni nu se apropie la mai puțin de 53.7 pe acest al treilea tur de aici de la Târgu Secuiesc. Iată un nou fastest lap stabilit de liderul întrecerii, care pune distanța acolo, își simplifică mult misiunea în această cursă în care Olinovic din nou are acest parcurs fluctuant, alternează momentele în care concurează foarte bine cu momente mai puțin inspirate în care se lasă depășit. Cred că depinde foarte mult de setarea care este făcută. Revedem aici o reluare cu startul. Boricianu este mult pe exterior, acolo se vede, reușește să evite, însă Pârvulescu nu mai reușește să le evite pe Constantin.
Se apropie totuși Boricianu de Robert Abodac și cred că vom vedea o schimbare în următoarele tururi. Olinovici încearcă să treacă de Sipoș în acest moment. Sunt mari fluctuații la Olinovici între manșe. Are manșe în care vine acolo în zona podiumului și afișează un ritm extrem de bun, dar sunt și manșe în care stă undeva în partea din spate a clasamentului și se luptă pentru ultimele poziții. Da, grupul acesta este strâns acolo. Acțiunea se întâmplă departe de prima poziție, abia de la Sipoș încolo. Avem aceste bătălii strânse cu Olinovici și Costin Ion acolo. Este afișat steagul tehnic lui Constantin. Am văzut o imagine cu el mai devreme. În urma acelui impact, botul kartului nu se mai prezintă într-o stare foarte bună și va trebui să se oprească în 3 tururi să remedieze problema, altfel va fi descalificat din această manșă. Cearcă aici interior și trece Costin Ion de Paul Olinovici. Între timp, Darius Babayană face un nou record de tur și se îndepărtează la peste 2 secunde și jumătate de restul butonului. Da, cursă tot mai simplă pentru Darius Babaioana și se pare că dacă totul merge bine pentru el, titlul este foarte, foarte aproape la finele acestei curse. 14 tururi parcurse, dacă va învinge în această conjunctură, Darius Babaioana va deveni primul pilot care își asigură deja matematic titlul de campion în sezonul 2020 Romanian Karting Masters. Însă mai e mult până departe, s-au văzut atâtea și atâtea răsturnări de situație în motorsport. Binomul om și material tehnic poate uneori să fie trădat, fie emoțional, fie mecanic. Și de aceea e cel mai bine să așteptăm până când cade steagul în pătrățele în fața învingătorului cursei. Babaioana își simplifică misiunea cu fiecare tur și cu fiecare viraj, pune distanță și stabilește niște timpi de care Tudorache și ceilalți nu sunt nici de cum capabili. Nu se pot apropia de el. Se vede cum Darius Babaioana chiar putem spune că într-un an de junior a devenit imediat referința acestei categorii. Practic singurele momente în care Darius Babaioana a avut emoții în acest sezon au fost în prima etapă, atunci când Alex Iancu a concurat la categoria junior și a obținut cele 3 victorii acolo la București. Ulterior, Babaioana, lipsit de Alex Iancu, a putut să dicteze ritmul, a putut să dea tonul la această categorie și fără emoție a tot pus distanță. Iată Costin Ion urcă pe poziția a 3-a, trece în fața lui Sipoș acolo, Olinovici stă la pândă, așteaptă și el să vadă dacă se poate implica în această bătălie, însă nu a profitat de duelul celor doi. Sipoș taxat imediat pentru o greșeală la ieșirea din combinația de stânga-dreapta, stânga-D pe breteaua nouă. Acolo piloții încearcă să iasă cât mai larg pentru a ajuta kartul să iasă mai rapid, dar foarte des se ciupește din acea iarbă. Încă nu sunt puse vibratoarele acolo și este o diferență mică de nivel care te poate scoate din ritm și să avantajeze pilotul din spate să atace nacul de păr. Babaioana între timp tot mai rapid, nu slăbește ritmul. Chiar dacă are un avans de peste 4 secunde față de Tudorache, cursa aceasta devine mai degrabă un exercițiu, mai degrabă un antrenament pentru el. Iar acest lucru nu este rău, sub nicio formă. E foarte bine că păstrează ritmul acesta susținut și că până la urmă, în momentul în care va evolua în competiții internaționale cu care alternează aceste participări aici în România, e cu totul alta presiune acolo și alta nevoie de a fi în permanență acolo, nu doar în zecime, dacă s-ar putea în sutime de secundă să stabilești metronomic, tur de tur, timp comparabil. Iată, 4,8 secunde acum între Babaioana și Tudorache. S-a trecut deja de 5 secunde. Costin Ion, în schimb, a depășit acolo, dar nu poate să evadeze. Nu era atât de mare diferența de ritm între el și urmăritorii săi.
Chiar dacă a trecut de Sipoș, nu îl lasă în urmă. Sipoș nu renunță la ideea unui podium în această cursă de duminică. Și Roberta Bodac a trecut de Octavian Costache, a tras și pe Boricianu după ea. Este greșeală acolo din partea lui Costache, taxată imediat în turul precedent. Steag negru pentru Constantin. A trecut pe la boxe, a încercat o remediere, a revenit pe pistă, însă problema persistă și este descalificat din această manșă. Trebuie să se retragă cu prima ocazie după ce vede steagul negru la standuri. Este așadar capăt de drum mai devreme decât ar fi trebuit pentru omul implicat în acel incident de la startul cursei. Pârvulescu și Constantin sunt cei care încheie înainte de vreme această manșă. Trase alternative aici în Eurosport pentru cei trei. Se luptă toți. Este cel mai dificil pentru Sipoș, care se află la mijloc. Încearcă și să atace, să treacă de Costin Ion, dar se află și sub presiunea lui Olinovici din spate, care este pregătit să profite de orice eroare. Bagă toți trei capul sub volan aici la linie dreaptă pentru acel extra kilometru pe oră. Încearcă aici un interior și trece Sipoș. Foarte frumoasă această depășire. Are răspuns la atacul de mai devreme a lui Costin Ion. Ajungem în zona în care Costin a dat atacul precedent. Acum din nou se poziționează pentru un atac acolo. Și trebuie să rămână acolo pe trasă, să rămână pe interior, însă este închisă trasa de către Costin Ion. Foarte, foarte frumos răspunsul pentru a doua oară. Ion reușește această depășire și vine și plutonul secund. Roberta Bodac e foarte, foarte rapidă în această fază a cursei și prinde pe cei trei din fața sa. A venit și la pachet cu Boricianu, au lucrat împreună în această manșă. Acum vine atacul lui Olinovici la Sipoș. Până acum a stat mereu acolo în expectativă. Olinovici nu a încercat nimic în această cursă. E momentul, e categoric momentul. Suntem în penultimul tur al întrecerii. Nu mai e mult până la final. Dacă vrei să mai urci o poziție clar, acum trebuie să o faci. Costin Ion impune un ritm fals în momentul acesta. Am văzut, aruncă cartul foarte mult în toate direcțiile și de aceea s-a strâns tot acest pluton, cu Roberta Bodac și cu Andrew Boricianu. Să vedem cine va ieși învingător din această luptă. Da, 54-6 pe ultimul tur pentru Costin Ion, 53-9 pentru Bodac și Boricianu. Mult mai rapizi urmăritorii, clar. Darius Babaioan a intrat deja în ultimul tur al acestei curse. Tudor Tudorache este pe poziția a doua la 7 secunde. Alte 4 secunde până la grupul acesta deosebit de strâns, condus de Costin Ion. Acum sunt 5 piloți acolo în vecinătate. Să vedem cine va ocupa treapta a treia a podiumului și dacă vom mai avea ceva rocade pe final. Costache este distanțat de cei din fața sa. Diferențe destul de mari, iar Darius deja celebrează această victorie. Cu mecanicii, trece prin fața lor, îi salută. Un sezon impecabil. La linia de sosire, campionul categoriei junior după această victorie este Darius Babaioana. Titlul este al său, nu mai are nevoie să strângă puncte la București pentru asta. Cu siguranță va reveni să dea atacurile acolo de plăcere. Tudorache și Costin Ion completează acest podium. Boricianu, pe ultimii metri ai cursei, a reușit să urce un loc în detrimentul Robertei Bodac, așa că locul al 6-lea se schimbă. În rest, nu, rămânem cu aceeași situație. Darius Babaioana, victorie și titlu în Romanian Karting Masters la categoria junior. Victorii pe bandă rulantă pentru Darius Babaioana, a ajuns la 280 de puncte în 12 manșe.
Tudorache 2, Costin Ion pe poziția a treia. Noi facem o scurtă pauză de publicitate și revenim cu ultimele 3 curse din programul nostru de astăzi.